Hai noroc, bă băieți, și bine ați venit la o nouă serie pe acest canal. Deja este a doua înregistrare pentru că pe prima se vedea nașpa, chiar nu știu de ce, și filmam cu game screen recording și gen, se vedea nașpa. Dar acum filmez cu Mobizen și am făcut niște setări pentru nu a avea lag și sper să fie ok, ok? Deci sper să fie foarte ok. Da. Și sper să mă și ok din nou reper, oh my god, repet. Și da, după câte vedeți, filmez cu Mobizen și da, am auzit că s-a făcut un update super mare în Clash of Clans. M-am amintit să fac ceva, stați așa, imediat, stați așa un pic. Ok, perfect. Deci barca asta cu ea pe o insulă, eu pot merge de la Town Hall 4. Bă, mi se pare super tare update-ul ăsta, este chiar e genial. Și da, după câte vedeți aici, am trupe. Episoadele de Clash of Clans nu o să fie prea lungi. O să fie câte un episod pe zi. Pentru că, pana mea, nu vreau să dau gemsuri pe trupe și da, să atacam cam de 2 ori momentan și na. Vă dați seama, când am Town Hall 4 o să fie mult mai lungi episoadele, dar până atunci nu o să fie așa de lungi. Și da, fraților, hai să ne colectăm resursele. Colect, ok, nu s-a făcut aici, ups, nu. Și mi-am făcut și o bază, după câte puteți vedea și voi. Mai ok, sper eu, adică nu știu, pana mea. Și hai să dăm o king, nu pot, hai să dăm un gems că nu moare nimeni. Să dăm remove la mushroom-ul ăla pentru a face o chestie mai ok, adică să mutăm ceva. Ok, facem... nu pot, ok, am dat, adică nu, mai bine am las așa, pentru că e mai bine acum cum este. Și da, dăm coleg și haide să ne batem, nu? Hai să ne batem cu cineva, ok? Să dăm upgrade la canonul ăsta. Și da, hai, ce mai așteptăm? Ok, trupele le am, ok, gold rush. Se pare că aici este mult gold, sper. Ce bază usturătoare, frate. Nu cred că o să-i dau 3 stele, mai mult ca sigur. Dar hai să încercăm să-i dăm 2, plus că nici măcar nu am giant, frate, deci facem asta. Sper eu că e ok. Sau nu e ok, nu știu. Da, nu e ok. Ok, să fie un fail total acest atac. Da, ok, atunci în acest episod o să vorbim despre update-ul nou din Clash of Clans. Da, mă scuzați că eu nu sunt obișnuit să vorbesc practic repede și mă încurc, gen, mă bălbui și alte prostii. Da, și na, dacă vă place, bineînțeles, nu uitați să apreciați acest videoclip, apăsăm butonul de like și, bineînțeles, cine nu o să ne invite să se aboneze, nu? Practic, na. Și uite, bă, e mai bine cum Mobizen, parcă, nu știu, gen, așa mi se pare mie. Și dacă se vede și bine pe video, gen, ok, n-am dat nicio stea, fuck, oh my god. Da, am trebuie giant-ul neapărat, ok, să ne ocupăm de bază momentan atunci. Nu cred că dau, hai să dau niște gemsuri, că nu mor. Ok, mi-am făcut canonul, asta o așteptăm. Sau să dăm un gems, hai să dăm un gems. Ok, gata, nu mai consum de acum. Ne colectăm achievement-ul. Nice. Ce mai putem face? Nice, decorațiune nouă. Resurse ceva, nu? Ok, trebuie să dăm apla Town Hall neapărat, dar nu avem banii ăștia. Max 4000, ok. Nice. Punem asta aici. Ar trebui să dau upgrade-le asta, dar hai mai întâi să dăm la... Oh, fuck, n-am elixir, serios. Facem asta atunci. Ok. Și mai avem... hai să dăm remove la prostia asta. Să ne facem... Ok, atac așa, cu 15 din ăștia. Și 5 arcașe. Nu știu la ce să mai dau up, aș da la asta, dar... nu prea. Hai să dăm la o mină, frate, hai să dăm la această mină. Și da. Hai să ne uităm la baza la asta, frate. Deci v-am zis cam cum o să fie serie de Clash Royale. Un episod pe fucking... Un episod ori dimineața, ori seara, ori după amiaza. Acolo. Nice base, dar e slabă, gen, nu este de pe net. Și da. Ok, mi se descarcă telefonul, nu-i bai. Da. Nice. Nu știu, nu-mi dau cu părerea. Dar baza nu este de pe gen. Bazele de pe net sunt mai ok, zic eu acum, nu știu. Nice. Și na, chiar îmi place acest nou update și sunt curios cum primii playeri baza, dacă e un top nou sau alte prostii. Și chiar sunt curios, gen, chiar vreau să văd.
Parcă poți să dai barcă. Nice. Dăm pe barcă, nu? Boat. What? Nu pot să mă duc pe insula lui? Gen. Stați așa. Frate, nu și-a dat... nu și-a construit barca. Nu știu de ce unii nu fac asta. Dar mă rog. Și sper că muzica este foarte ok pe fundal. Și, na. Chiar nu știu ce să vă mai zic. Chiar în acest episod vreau să vorbim despre noul update. Uite barca făcută. Mamă, ce fain arată. Și mecheroasă. Nice. Și aici este topul, nu? Cred, nu? Da, aici e topul. Melee Sound Robel. Oh, nice. Și de pe local rocine este, chiar sunt curios. Kevin Maca. Nice. 2086, îl găsim pe aici în top. 2806, 2800. Nu cred că e prin top. Ba da, 2806. Deve să fie prin top. Sper. 2806. Uitați-l pe Maca, pe locul 89. Hai să ne uităm la primul, chiar sunt curios cum e baza lui. Meloi Sund. Ok, hai să vedem baza. Și pe aia, nu știu, chiar cam primul episod de Clash of Clans. O să mai încerc un atac, nu știu. Battle Machine, nice. Da, bă, nice base. Cum se numește? Firecrackers. Super tare. Genul asta ar trebui să fie un n-alea, Airs. Double Cannon. Fine, frate. Colector Gems, să mor tu, frate. Faci 2, 1 pe zi. Bă, e ceva. Și mai este și de level 1. Da, păi dacă ar fi la level maxim, voi vă dați seama. Și am auzit că gemsurile se pun și pe insula asta și pe cealaltă. Ce tare, frate. Crusher, chiar. Ceva gen. Ok. Nice. Air bombs. Mamă, ce diferite sunt. E un fel de Clash Royale versiunea a doua, dacă mă înțelegeți. Triple Mortars, Multi-Mortar. Oh my god. Genial, frate, noul update. N-am ce să zic, chiar n-am ce să zic. Hai să mă dăm un atac, dar nu știu dacă să-mi iasă, gen, nu am Giant și destul de complicat. Plus că trebuie să-mi dau upgrade la... fuck. Trebuie să-mi dau upgrade la minunatul Army Camp în curând. Și hai să mai încercăm un atac, dar de data asta aici. Nu, fuck, nu e vara. Vai, ce boss. Las, hai să le atacăm totuși să vedeți cum atac eu. Sau nu, de fapt, ok, hai, nu pe aici, fac. Dau așa. Și, gen, pun două arcașe. Și aici așa. Și așa, și așa. Chiar dacă nu-i loot, vreau să vă arăt cum atac eu. Nu-i probleme de elixir, mai fac eu trupe. Nu o să dau gemsuri, stați calmi. În caz de vă gândiți la asta. Ok, o bombă acolo și o bombă acolo. Nice, două bombe. Leu. Cu cât HP i-a lăsat. Ok. E normal că le dau 3 stele pentru că easy. Easy baza, mai ales că e gen... Cum se cheamă? E de la Goblin. La ce vă așteptați? Pana mea. Hai azi, bate. Ce fain design-ul, frate. E genial, mi se pare mie genial. Excelent, nice. Și după acest atac închidem și în acest episod. Deci v-am zis, e super tare update-ul nou. Chiar mi se pare că a ajuns, am trecut Clash Royale-ul. Bine, nu zic că a murit Clash Royale-ul, chiar am dus la mod acum. Pur și simplu Clash of Clans era mort pentru că n-am mai avut niciun update. De-aia m-am lăsat și eu. Și mă plictiseam, niciun update, frate. Uite acum chiar mi-a venit cheful. Deci practic mi-a venit cheful. Și da, încheiem și aici acest episod pentru că pana mea. Cel mai clar motiv, pentru că pana mea și da, sunt răcit și de-aia vorbesc pe nas ca un țigan. Da, și episodul următor eu sper să fie mai fain. Ăsta e primul episod și nu prea aveți mari așteptări, zic eu, de la un prim episod. Da, deci eu am fost Alex, a.k.a. Zephyr și ne vedem data viitoare la un nou episod de Clash of Clans. Bineînțeles de Clash of Clans cu niște atacuri. Deci da, pa, pa!